Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been killing the vibe. Gotta be sick of this guy. Nu aveți idee cât de multe reacții au apărut în comentarii legate de utilizarea peroxidului de hidrogen pentru albirea dinților. E fascinant cum o astfel de metodă poate genera atât de multe păreri. Aș vrea să clarific câteva lucruri pentru a aduce puțină lumină în discuția asta. Primul aspect de reținut este că peroxidul de hidrogen este adesea folosit în produsele de albire a dinților, cum ar fi benzile de albire. Totuși, chiar dacă e un ingredient eficient, nu recomand consumul acestuia în mod necontrolat. Peroxidul vine în mai multe concentrații și forme și nu toate sunt sigure pentru utilizarea generală. În videoul de mai devreme e o soluție diluată cu o concentrație de cam 3%. Utilizarea lui ocazională pentru clătirea gurii poate avea efecte de albire, deși gustul poate fi destul de neplăcut. Dar de ce să nu folosești metoda asta în loc de benzile de albire? În primul rând, riscul de a folosi un produs nepotrivit poate duce la probleme de sănătate. Adică, de multe ori poți să te încurci și să cumperi ce nu trebuia. În plus, peroxidul de hidrogen cu concentrație scăzută necesită un timp mult mai îndelungat pentru a produce rezultate comparativ cu benzile de albire, care sunt mult mai eficiente, sau cu albirea în cabinet. Și nu în ultimul rând, folosirea excesivă poate duce la o afecțiune numită limbă neagră păroasă, care arată cam așa și nu prea vrei asta. Deci, dacă vrei să obții rezultate rapide și sigure pentru albirea dinților, îți recomand să alegi metode aprobate și testate. Sper să te ajute măcar puțin din ce am zis aici.